Salutare, Max, la un episod de stand de pe acest canal. Astăzi vom face 1v1, eu avem el AK pe Training Outside. Suntem cu The Killer Boy, doar că el și-a schimbat numele în The Wolf. Să zic, nu știu, ceva. Salut, băieții! Așa. Nu. Cum băieți? Și că vreau să zic că el vin după Alba. Dar vorbește și tu mai tare, da. Mai bine? Poate. Bun. Hai. Task. N-am nevoie de baftă. Puh! Mamă, pe lângă urechi a trecut asta. Știu. Cine a vrut să scrie în chat hashtag urechi? Ai tras și tu? Mamă, fezi telefonul cum fac. Nici măcar încălzit nu sunt. Cine știu, mă, că tu te-ai jucat până acum 3000 ciupat. E 27. Nu, mi-ai dat 27. Bun. Ce doar? Ți-a mai dat? Mamă, 186 ping, bro. Bro. E bine și mă vezi. Știu că am șters pe canal episodul cu Minecraft. Pentru că mi-am pierdut lumea de Minecraft și am zis să nu mai fac, chiar că mi-a spus că da. Bă, mi-ai dat prin pereche. Nu știam. Crezi dacă mă fac recle? Mă, fița caudibus. Te-am auzit? Unde te-am auzit? Da. Nu pot să trag. Alo, nu putea să trag. Haide, bro, tu aia ca și tu dacă avem. Nu vreau să mă joc pe răgăște. Treaba ta. Da. Gata, mă, mi s-aude și mie jocul bine. Ce mai fac, mă, acum? Ha, mă, lasă setările. Bă, nu pot să trag, frate, nu am ce să fac. Pierd din timp pentru că vrei tu să-ți faci setări. Acum te-ai găsit. Hop, gata. Hai, băiat. Bă, pe sub picioare. Eu am văzut, frate, bă. Am văzut. Manevră. Și activă, da. N-am șanse. Nu. Hai destul timp. Eu puțin. Ba da. Am crezut că e după perete. Lol. Bă, unde erai, mă? Păi că n-ai venit acum, așa repede. Nu cred. 1 HP. 1, Nu te cred. 1, 1. Nu te cred. Frate. Da, Da. Puh, i s-ar norocul de râs. Lol, bă. Câte HP mai ai? 100. Nu te-am luat? Nu. Nu cred. Eu ți-am zis că ai timp să mă egalizi. Unde ești? Aoleu, bă, dar n-ai voie mânca asta. Nu te mai uitat, mă, la episoade până acum?
Până acum. Nici nu ți-ai luat mai cap. Hop și tu. Bă, 30 de frame-uri, 30 de frame-uri. Nu te cred. Scuzați-mă dacă vă sparg urechile, dar mă sperie într-un hal de... Mă ia cu cardiacicul de aledare. Dacă nu mi-ar merge și mie joc în 30 de frame-uri, te-aș bate și eu mai bine. Puh! Bă, în câte frame-uri îți merge, mă? Hai, dacă nici nu-i de FPS. Nu știu, stai. Unu HP. Da? Da. LOL. Vei fi mai. Mi-a dat și am auzit, din păcate. Nu! Nu! Pe unde ți-a trecut glonțul din oscou? Pe lângă urechi. Nu te cred. Ce-am dat? 36. Acolo. Bă, și matematică. Nu! Bă, Gina asta era așa prin care. Nu am pus un pe aici. Am pus suficient, așa am pus. Nu. Ba nu! LOL! Vrei să-ți dau cu glonțul pe care îl cheamă Gogo? Oaleu, să știi să Gogo în tine. Mamă! Eu ți-am zis că-ți dau cu Gogo. Nu crezi. Nu, Gogo mă dezamăgește. Mă dezamăgește. Te-am auzit. LOL! Ce râsat. Opa! Nu vreau. Ești atât de fac dat, s-o ars numai după cloud. Te scot după YouTube de te întorci pe SoundCloud. Prindem după versuri ce ai face. Bă, m-a dezamăgit Gogo, gata. L-abandonez. Nu! Nu! Te arunc pe geam. LOL, frate! Frumos că te vezi și mie că nu e minunat. Nu scop. Uite, știi cum am făcut, bă? Cu direct și sunt asta. Da? Da. Vezi pe filmare. Cred că și-o făcut. Fu, Gogo. Bine că mi s-a explicat de comandă de la glonț. Nu! Mă trădează glonțul. Hai și la tine. Câte HP mai ai? 11. Nu te cred. Păi, dar tu nu știi să calculezi, mă? Dar n-am văzut. Nu te cred. Ai văzut glonțul ăla? Du. Bă. Nu! Am crescut de șanca. Am observat să iau altă. Bă, ce adevărat. Greșeală. Bine mă să uiți în ecranul meu. Ia dă-te tu de aici. Scuzați de sunet. Că tu vrei să ajuți, că de asta ne-ai donat. Zici că știi cum e să tragi, zici că viața e grea și că vrei să faci un bine, alții să scape de ea. Mă postez pe net, ești un mare șarpe. Eu ciudat că totuși tu te dai frate, dar ți-ai luat. Bă, nu se aud pașii, what? Să faci vizuri furate, îți doar joc de mine, de muncesc din greu. Stau pe live și le cânt, am un content mereu. În timp ce No. te flexez, ai money, ești mai fake decât blogării care cântă de mali. Nu fiți drean să vei fi rost de moli. Stai ca boș și frumos în fotolii. Mănânci iar, păi ce faci tu golane? Nu-ți ajung doar 4 milioane. Pentru atenție cu cloții. Bro!
Mamă, frate, ce să teleportează omul. Nu, nu. Mamă, gomule. Sad boy, ești atât de fac dat să o arzi numai după cloud. Nu, cât noroc, cât noroc. Cred că ai mare noroc în viață, dă-te naiba cu norocul tău. Și Dăul câștigă. Și Dăul o să-și ia un vot pe filmare. Bun, mă băieți, ăsta a fost episodul de azi, sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe un like și ne vedem data viitoare. La acest video să strângem 10 like-uri. Da, mă, vezi, sunt mai aproape jumate din abonați. Pa, pa, mă, vezi.